În inima Dumbrăvii Sibiului, pădurea care leagă orașul Sibiu de munții Cindrelului, descoperim un sat mai puțin obișnuit. Case cu acareturile lor, biserici și troițe, mori și tot felul de instalații, până și intrarea într-o mină de aur. Toate reconstituie pe doar 50 de pogoane, cum s-ar fi zis mai de mult, adică vreo 100 de hectare, satul tradițional exemplar, însuflețit de obiceiuri populare de demult, într-un muzeu plin de viață. Muzeul Astra. Trecând de poarta muzeului din Dumbrava Sibiului, ajungi într-o Românie în miniatură, spunea odată un oaspete de seamă. Casele, porțile, aripile morilor și câte alte mărturii ale vechii civilizații a satului parcă-și așteaptă vizitatorii. Agitația orașului rămâne undeva departe. Pătrunzi într-o lume care așteaptă să fie descoperită sau, poate, regăsită. O lume unde obiceiuri și credințe vechi de secole îl apropie pe om de pământ și de cer deopotrivă. Povestea Muzeului Astra începe în urmă cu mai bine de un secol pe fondul emancipării culturale a popoarelor din centrul și sud-estul Europei. Românii din Transilvania, pe atunci provincie a Imperiului Austro-Ungar, aveau nevoie să-și definească identitatea culturală în conglomeratul etnic al Imperiului. Asociația Transilvană pentru literatura română și cultura poporului român, pe scurt ASTRA, pornește la constituirea unei colecții etnografice care să-i reprezinte pe românii transilvaneni cu ceea ce aveau mai specific, mai ingenios și mai frumos. Cu ajutorul preoților și al învățătorilor din sate, colecția a început să prindă contur. S-au adunat mii de piese, costume, broderii, țesături, podoabe, vase din ceramică și de lemn și tot felul de obiecte prezente în gospodăria tradițională. În sfârșit, a sosit și ziua cea mare. În 19 august 1905, vernisajul expoziției etnografice și istorico-culturale a marcat inaugurarea solemnă a Muzeului Asociațiunii. În anii următori, muzeul avea să cunoască o dezvoltare impetuoasă, devenind unul dintre cele mai valoroase din toată Transilvania. În 1950, sub presiune sovietică, autoritățile comuniste decid desființarea muzeului. Colecțiile sunt împrăștiate pe la diferite secții ale muzeului Brukenthal și, pentru mulți ani, Muzeul Asociațiunii încetează să mai existe. Nu întâmplător s-a dezvoltat un asemenea muzeu tocmai la Sibiu. Așezat chiar în centrul țării, într-un cadru natural de excepție, județul Sibiu este o zonă singulară prin bogăția și spectaculozitatea peisajelor, prin istoria locurilor și prin tradițiile și obiceiurile oamenilor. În mărginimea Sibiului, multe dintre vechile obiceiuri sunt încă vii. Păstoritul transhumant și pendularea turmelor la munte
se petrec și azi după un calendar precis, păstrat de tradiția locului. Casele din muzeu au vârste venerabile și spun istoria oamenilor care le-au construit și le-au locuit. Aceasta, Casa din Poiana, are aproape 180 de ani și e tipică pentru mărginimea Sibiului. Păstori transhumanți, mărcinenii erau oameni umblați prin lume și au adus în casele lor tot ce era mai nou și modern în epocă. De aceea a devenit mărginimea cel mai renumit centru al transhumanței pastorale din România. Coloniștii sași, care au început să se așeze în zona Sibiului cu mai bine de 8 secole în urmă, i-au conectat pe localnici la valorile culturii occidentale și ale revoluției tehnice medievale. Cu toată schimbarea majoră de populație din ultimii 20 de ani, așezările săsești sunt în continuare impresionante. Bisericile săsești și urmele vechilor fortificații medievale sunt popasuri obligatorii. Către sfârșitul secolului al XII-lea, coloniștii întemeiază Hermannstadt, adică orașul lui Hermann, pe locul unei vechi așezări romane numite Cibinum, de unde orașul de astăzi își trage numele. Sibiul a trăit secole zbuciumate. Numit într-o epocă a istoriei sale orașul roșu, cu reputația de cetate niciodată cucerită, Sibiul cucerește astăzi cu aerul său particular de modernitate cu parfum medieval. În 2007 a fost capitală culturală europeană. Multă lume a venit atunci să vadă centrul Sibiului, despre care se spune că ar fi una dintre cele mai complexe și rafinate alcătuiri urbanistice din Europa. Să urce în Turnul Sfatului, să treacă pe podul Minciunilor sau să viziteze celebrul Palat Brückenthal cu galeriile sale de pictură clasică și contemporană. Aici și-a găsit adăpost, după desfințarea din 1950, fostul muzeu al Asociațiunii, ca simplă secție a muzeului Brückenthal. În anii în care au urmat, o echipă de aur de etnologi, sociologi și muzeologi au preluat și au extins ideile Astrei, concepând proiectul unui muzeu de tehnică populară în aer liber, care avea să devină unul dintre cele mai valoroase și apreciate din Europa. A fost nevoie de o muncă imensă de cercetare și identificare pe teren a monumentelor de tehnică populară valoroase și reprezentative, strămutarea lor în muzeu însemnând în același timp un act de salvare a mărturiilor unei civilizații rurale impresionante din România preindustrială. O anchetă a Comisiei de Stat a Apelor din 1957 înregistra existența a peste 5500 de instalații hidraulice populare de o extraordinară diversitate, pentru că meșterii anonimi, adevărați ingineri, au știut să preia atât din partea orientală cât și din Occident instalații pe care le-au adaptat ulterior propriilor nevoi. Era firesc ca proiectatul muzeu al tehnicilor populare să pornească de la acest patrimoniu extraordinar.
Primul monument transplantat în muzeu a fost o moară de apă datată 1848, adusă din zona pădurenilor Hunedoarei, din comuna Dăbâca, o moară cu roată verticală numită de tip roman. Au urmat alte mori, de vânt, de apă sau puse în mișcare de animale sau de mâna omului. Astfel, pe o zonă odinioară mlăștinoasă și aproape pustie din Dumbrava Sibiului, se află astăzi cea mai bogată colecție de mori din lume. De-ar Hidorul ca pădurea, de-ar Hidorul ca pădurea, eu l-aș tăia cu săcurea. Dar uite-ți ca cânepa, dar uite-ți ca cânepa, nu-l poci nici cu secerea, mă. Picul de grâu se află în centrul sărbătorilor verii. În credința populară, grâul e o ființă vie. Asemeni omului, el se naște și moare. Ca să renască după ce a fost secerat, datina spune că trebuie cinstit cum se cuvine. De sărbătoarea secerișului, oamenii împletesc cununi de grâu, purtate cu alai la casa celui mai de vază gospodar din sat. În ziua de sânziene, cununa de spicere însoțește pe fetele care cheamă roade îmbelșugate și încearcă să afle cu cine se vor mărita. Uite soare, vină lună, sânzienele îmbună, să le crească floarea floare, galbenă mirositoare, fetele să o adune, să le prindă în cunune, să le pun la pălărie struțuri pentru cununie, oabele să le răstească până la toamnă să nutească. Hai Marina și Zâiane! Aruncă pe casă! Hai să fii mireasă! Viața muzeului urmează calendarul evenimentelor de peste ani din viața satului. Târgul creatorilor populari e binecunoscut iubitorilor de artă populară autentică. De aproape 30 de ani, el îi aduce în muzeu pe cei mai pricepuți meșteri din țară, la mijloc de august, de Sfânta Mărie Mare. De-a lungul aleilor se înșiră alte și alte lucruri de vânzare și meșteri sfătoși, dornici să arate cum se fac și la ce folosesc. Iar cei care cred că arta populară aparține trecutului vor avea surpriza de a vedea la lucru meșteri copii, la Olimpiada Micilor Meșteșugari, concursul național de artă populară pentru elevi. Aici să
face rostul, că se numește rost. Calc pe Da. ponoj. Calc pe iță? Da, pe ponoj. Așa sițe. Astea sițe. Al iepe. De unde sunteți dumneavoastră? De la Sibiu. Da. Deci, județul ăsta. Și astea se spune bârle. Brâgle. Da. Ăștia sponoji. Ăștia de jos sunt sponoji. Iep. Astea sițe. Iță. Da. Dar și la noi tot iță. Asta îi se spune închindeică. Suvecă. Asta e potiheaci. Suvecă spune la noi la asta de care... Da, nu, asta e închindeică, nu-i suveică. Și noi avem tot aici tot suveică, dar acum eu aleg și nu se face cu suveică. Cu suveică se face numai cei de o culoare. Da, băi. Și Aici, asta e bătătorul. la noi brâgle, asta e spată. Spate, da. Da. Hai să faci de la bradul. Ce mai e? Ăsta e sul. Ăla din spate e sul. Botele astea de pe chiar îs fuștiei. Ăștia doi îs fuștiei. Da. Asta e lopățea ca să stea chiar Asta e la noi întinsă. spune cine. Ăștia alți doi și de o parte și de alta le zice cârcei. Și ăia ca să stea ponojii pe botă. La noi la oaltă toate Și le astea spune lopățele. iepe. Da. Statele. Mama când m-o legânat măi, mama când m-o legânat, numai de dor mi-o cântat, numai de dor mi-o cântat. Mi-o cântat de dor și-o plâns, măi. Mi-o cântat de dor și-o plâns. Dorul de mine s-o prins. Dorul de mine s-o prins. Tot pe timpul verii, muzeul organizează Festivalul Național al Tradițiilor Populare, care exprimă în toată complexitatea programul Muzeului Astra, Tezaure Umane Vii. E un program dedicat patrimoniului cultural imaterial, cu alte cuvinte, oamenilor și comunităților care păstrează vie viața tradițională. Hai ca bălnițații ăștia! Mai mult decât un simplu spectacol, Festivalul Tradițiilor Populare este o călătorie în satul tradițional, cu munca zilnică, mersul la biserică, sărbătorile cu cântec și joc, gătitul bucatelor și datinile care însoțesc momentele importante ale trecerii oamenilor. Ceea ce vedem se numește ropotitul țestului. Țestul e cel mai simplu și mai ecologic cuptor cu putință. Un fel de clopot de pământ care se încinge la foc și se așează peste oala cu mâncare ce trebuie gătită. Cuptorul e simplu,
dar facerea lui implică o serie de obiceiuri care trebuie respectate, pentru că ropotitul țestelor nu se face oricând și de către oricine. I-a dat inimii ce-a vrut, mai neguță, măi. A iubit ce i-a plăcut, măi, mândruță, măi. I-a dat inimii ce-a vrut, a iubit ce i-a plăcut, măi. A iubit ce i-a plăcut, măi. Focul nu se mai stinge, dar inima mea mi-o frige, dar inima mea mi-o frige. I-a dat inimii ce-a vrut, mai neguță, măi. A iubit ce i-a plăcut, măi, mândruță, măi. I-am dat inimii ce-a vrut, a iubit ce i-a plăcut, măi. A iubit ce i-a plăcut, măi. Stâna, strunga, staulul, coliba, gospodăria oierului, expuse în muzeu, se regăsesc întocmai în satele de munte, unde păstoritul a rămas și astăzi un mod de viață. O viață aspră, ca munții pe care păstorii străbat cu turmele, înfruntând vremea rea și fiarele pădurii. Gospodăria țărănească e o lecție de bun simț și armonie. Pe porți și pe ramele de uși și ferestre sunt sculptate tot felul de simboluri. Specialiștii știu să le interpreteze și să le explice pe fiecare în detaliu. Dar nu e nevoie să fii expert pentru a simți că ele sunt canale prin care lumea miturilor străvechi pătrunde în viața casnică. Dragul meu, tăticul meu, și dragul meu, tăticul meu, 40 de ani s-o împlinit, și 40 de ani s-o împlinit. Și de când, tăticule, aici ai vin, de când, tăticule, aici ai vin, tăticul meu, harnicul meu, tăticul meu, harnicul meu, că de când aici ai vin. Și tată dragă, și adunați-vă cu toții, adunați-vă cu toții, și vin, vă luați un car cu voi, și vă luați un car cu voi, și veniți, tată, la noi.
E că eu, dragă, te aștepta. Și eu, dragă, te aștepta. Tata meu, harnicul meu. Care a fost mei bun. Îți mă micuță, toți frații mă, ta mă mică și-ți toate neamurile mă mică. Dumnezeu să o ierte. Ce-i țernă ușoară a fost. Moartea e doar o trecere în lumea de dincolo, nevăzută și necunoscută muritorilor. Sunt o mulțime de obiceiuri menite să facă trecerea mai ușoară pentru cel plecat și să-i păzească pe cei rămași de duhurile rele. Așa, repede să meargă. Nu mai tare, mă, să-ți dau eu, mă, nu știu. Stai, mă! Trece, nu mai trece, ia mă, e cam strămă, e cam strămă. Omule, omule! Omule, omule! Cine pleacă? Om tânăr! Om tânăr! Om tânăr! Cine îl zgonește? Omule! Omule! În câteva sate vrâncene, oamenii au păstrat un obicei străvechi de priveghi și mormântare, numit chipărușul, despre care se spune că ar fi de pe vremea dacilor. La adăpostul măștilor, oamenii iau în râs moartea și se bucură pentru sufletul care pleacă printre cei buni și curați. Taie verde de cireș! Urduiul ca la nereș! Dintre gospodăriile răspândite de-a lungul aleilor muzeului se înalță nu una, ci 3 biserici. Sunt construcții din lemn, aparent modeste, care impresionează tocmai prin simplitate. Biserica purtând hramul Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril datează de la jumătatea secolului al XVIII-lea. Pe atunci, aceiași meșteri construiau atât case, cât și biserici, de aceea arhitectura lor e asemănătoare. Nu foarte departe se înalță o altă biserică, cu hramul Pogorârea Sfântului Duh. Provine din satul Dretea din județul Cluj, unde fusese lăsată în părăsire pentru că oamenii aveau o biserică nouă. Biserica a fost construită la jumătatea secolului al XVII-lea. Pentru că pe atunci puțini știau carte, a fost zugrăvită pe înțelesul tuturor. Astăzi, specialiștii o descriu ca pe o Biblie în imagini a omului de rând. În numele Tatălui... Amin, amin, amin. Deschideți mai mare porțile voastre și voi postări și ridicați-vă ca să intre împăratul măririi. Asemeni caselor țărănești, biserica are o prispă cu stâlpi sculptați și arcade fixate în cuie de lemn.
Bisericile au fost strămutate în muzeu cu tot cu suflet și, odată reconstruite, și-au reluat rolul firesc în viața satului. Clopotele bat pentru slujba de duminică, pentru marile sărbători ortodoxe de peste an sau ca să vestească vreo nuntă. Cum trăia tânăra familie în satul tradițional, odată ce petrecerea de nuntă se sfârșea și oaspeții plecau la treburile lor? Dacă se întâmpla să fie din zona mărginimii Sibiului, precum această gospodărie adusă în muzeu din satul Tidișca, munceau la oi împreună cu restul familiei, făceau brânză și țesături groase din lână care au adus faimă locului. Nevasta împodobea casa cu icoane, ștergare, vase și farfurii, iar camera cea bună era întotdeauna gata pentru momentele de sărbătoare. Cuvânta fu 13 leruri și-mi plătește la coteț, mi pletea cât îmi pletea releruri și la apă călita. Trase o toană, trase două leruri, trase toana cea de-a nou, prinse puiul cel de mreană leruri, cel de mreană roșioar. La bătaie mi-l luară lerul ca să spuie peste mult. Domnului, Domnului,
A fost odată ca niciodată un sat cu case frumoase și oameni harnici și iscusiți. Iarna le aducea un scurt răgaz după munca de peste an. Oamenii lucrau pământul, creșteau animale, își construiau case, biserici și instalații ingenioase care măcinau grâne, băteau țesături groase sau tăiau lemne. Le rămânea timp pentru sărbători cu cântec și joc. Trăiau după legi străvechi și cu frica lui Dumnezeu. În Dumbrava Sibiului, Muzeul Astra reproduce satul exemplar, unde România rurală, atât de diversă, poate fi vizitată într-o singură zi. Deslușind tainele vieții de altă dată, ne vom cunoaște mai bine propria poveste. Pentru cei care își deschid ochii și sufletul, Muzeul Astra din Dumbrava Sibiului e o experiență de neuitat. Fetele să o adune, să le prindă în cunune, să le pun la pălărie struțuri pentru cununie. Oabele să le răstească,